Salut și bine ați venit la un episod, un nou clip. Vreau să fac o promovare lui Andy T, să nu vă gândiți niciodată că fac promovare, pentru că are o grămadă de abonați și, frate, nu are niciun rost. Vreau să mulțumesc pentru 50 de abonați și pentru videoclipul meu vechi cu ăla mi s-a strâns, dar la videoclipul ăla, primul videoclip cu 15 abonați, mi s-a strâns, frate, afișează tot, am strâns 8 like-uri, deci Am făcut bube pe nas. am făcut bube pe nas, da, aveam bube pe nas atunci. 8 like-uri și 8 dislike-uri, ok, dar stai, să trecem la promovare. Andy T, nu-i lectura, Andy T are 45 de abonați și v-am ca să mergeți pe canal să vă abonați, să dați un like și vreau să vă mai arătați ca se numește skin stelar sau ceva genul ăsta. O să vă arăt imediat ce face această aplicație. Max și altele. Aoleu, cum face, iar mi se de nașpa. Bă, asta nu vreau pentru că nu-mi place, îmi place momentan lectura de la altă. Și vreau să skin un YouTuber. Dacă vă plăcea acest episod, nu uitați să apăsați acel buton de like, să strângem cât mai multe like-uri pentru acest episod foarte tare. Și ne auzim data viitoare. Da.